Vineri 9 septembrie, începând cu ora 14, la Muzeul Satului Bucovinean din municipiul Suceava, a avut loc Gala 10 pentru folclor. Evenimentul a fost o sărbătoare a folclorului din județul Suceava. În cadrul galei, organizatorii proiectului 10 pentru folclor au anunțat rezultatele pe care le-au obținut în urma campaniei pentru introducerea folclorului ca obiect de studiu opțional în școlile din județul Suceava. Suntem la ceas de bilanț și am constatat că așteptările noastre au fost depășite prin implicarea profesorilor, conducerilor unităților școlare, părinților și elevilor. Suntem mândri de ceea ce am realizat și asta nu ar fi fost posibil fără acești artiști de seamă ai noștri, fără implicarea și susținerea ansamblului artistic Ciprian Porovescu, fără implicarea inspectoratului școlar județean Suceava, care a înțeles nevoia unităților școlare de a introduce ca disciplină opțională folclorul. În mare avem peste 40 de școli din județul Suceava, care începând de luni vor avea un opțional de folclor. Asta înseamnă undeva peste 120 de ore de folclor săptămânal, pentru că sunt cazuri unde ne bucurăm foarte mult de unități școlare în care au ales să includă în programa școlară opționalul de folclor la mai multe clase. Este un rezultat mult peste așteptările noastre și sigur că noi nu am fi putut obține aceste rezultate fără munca unei întregi echipe. Date fiind rezultatele foarte bune care au fost obținute încă din prima ediție a proiectului, organizatorii au premiat primii 10 directori de școli și profesori care au intrat în proiect. Între aceștia s-au numărat directoarea școlii generale numărul 3 din municipiul Suceava, Sidonia Petrei, și profesorul care va preda opționalul, Gelu Cuzic, directorul școlii gimnaziale Bosanci, Constantin Grosu, și profesoara Tamara Bujorean, directorul școlii gimnaziale Berchișești, Rahila Varvaroi, și doi profesori, pentru că acolo vom avea două opționale de folclor, Pădure Senorica și Elena Horga, directorul școlii gimnaziale Șerbăuți, Silvia Boiciuc, și profesoara Tatiana Baciu, directorul școlii gimnaziale Moara, Constantin Gaube, și profesorul Constantin Irimia, directorul Colegiului Național Dragoș Vodă Câmpulung Moldovenesc, Gabriela Dorina Carp, și profesorul Bogdan Faraon, directorul școlii gimnaziale Nicolae Labiș din Mălini, Viorica Davidel, și profesoara Liliana Aurica Popescu, directorul școlii gimnaziale Satu Mare, Georgeta Antochi, și profesoara Daniela Lazar, directorul școlii gimnaziale Mănăstirea Humorului Poiana Micului, Petronela Moroșanu, și profesoara Ancuța Radu, directorul Liceului Tehnologic Oltea Doamna Dolhasca, Silvia Tailup, și profesoara Raluca Hancean. Totodată a fost premiat și directorul școlii gimnaziale academician Haralambie Mihăiescu din Udești, Marius Constantin Golea, cel care i-a explicat primul inițiatoarei proiectului, Mihaela Bârsan, care sunt pașii de urmat în vederea introducerii folclorului ca obiect de studiu. Totodată au fost premiați și primarii din cele 10 localități care au intrat în proiect încă de la prima ediție. Vreau să vă felicit pe toți cei care au fost implicați în acest proiect. Sunt deosebit de încântată că la Școala Berchișești, începând din acest an, va funcționa ora de folclor în cadrul programei școlare. Eu personal țin la faptul ca tinerile generații să-și cunoască istoria și tradiția și cultura și portul, pentru că vreau să vă spun că, așa cum am spus-o de fiecare dată, un popor care nu are cultură, care nu are istorie, este un popor fără identitate. Iar tinerile generații, dacă nu vor păstra ceea ce noi le vom transmite, vor fi și ei fără identitate. Este datoria noastră față de străbunii noștri să transmitem tot ceea ce am făcut noi în decursul acestui an și nu numai. Mulțumesc! Aici e țara codrilor de faci, ținut de basm, cu turme de mioare, cu dealuri și păduri scăldate în soare, cu oameni mândri și prieteni dragi. Aici e putna lui Ștefan cel Mare, lăcaș de închinăciune pentru magi și pentru cei ce-și poartă în desagi averea pentru viața viitoare. Și tot aici e roșul de humor și voronețul nostru al tuturor, prieteni buni, aici mi-e rădăcina. De aceea vă invit, că nu-s sihastru, în țara mea de faci cu cer albastru. Hai, bateți palma pentru Bucovina!
Mulțumesc, trăiască Bucovina, felicitări de tot! Premii au mai primit toți cei care au sprijinit acest proiect, începând cu fostul manager al Centrului Cultural Bucovina, Viorel Varvaroi, cel care a intuit potențialul proiectului și a avut curajul să îl pună în aplicare, dar și actualul manager al Centrului Cultural Bucovina, Sorin Filip, pentru că a acceptat să continue acest proiect și și-a afirmat public entuziasmul și susținerea pentru această inițiativă unică în România. A fost o acțiune deosebită cu care mă mândresc, am realizat-o, mă mândresc că am fost alături de Intermedia, televiziune care în permanență este alături de cultură, în permanență a promovat activitatea Centrului Cultural Bucovina, activitatea culturală din comunele județului Suceava. Trecând prin 10 comune, am sperat că vor fi măcar 10 școli care să facă folclorul în clasele acestora. Surprinzător, sunt 40, felicitări inspectoratului școlar, felicitări directorilor de școli, felicitări domnilor primari la care, cărora le mulțumesc deosebit pentru modul în care s-a implicat în organizarea acestei manifestări. Sper să nu fie ultima, sper să fie începutul unei acțiuni deocamdată județene, dar fiindcă la unele manifestări a participat și invitați din alte județe, din Botoșani, din Neamț, chiar și din Ardeal, soliști din alte zone ale țării, sper că se va extinde în întreaga țară. Un popor, dacă își cunoaște originea, dacă își cunoaște folclorul, dăinuie. De aceea, sper că așa va dăinui și această manifestare. Mă bucur să fim alături de dumneavoastră, așa cum spunea și doamna prezentator și coordonatoare acestui proiect. Ansamblul Ciprian Porumbescu a răspuns pozitiv aceste invitații și cu siguranță, dacă se va dori colaborarea cu Ansamblul Ciprian Porumbescu, va avea loc și în continuare. Mulțumim că ne-ați ales să fim părtași acestui proiect. Și Doamne ajută pe mai departe. Premiile au fost oferite de către Primăria Municipiului Suceava și Inspectoratul Școlar Județean Suceava la inițiativa Inspectorului Școlar General Gheorghe Lazăr și au fost înmânate de către Inspectorul de Arte, unul dintre cei 10 pentru folclor, Loredana Ceică. De spus de rău, îmi pare că astăzi nu au fost alături de mine șefii mei direcți, care sunt iubitori de folclor, domnul Gheorghe Lazăr, și nu în ultimul rând domnișoara Scutaru, Gabriela Scutaru, domnișoara general, care conduce departamentul curriculum și inspecție școlară, acolo unde opționalele se aprobă. Și ea este cea care m-a încurajat și ne-a ajutat foarte mult să centralizăm aceste opționale, să le aprobăm și să procurăm opționale de folclor pentru toți profesorii din județ. Mulțumim încă o dată Mihaelei și sperăm că proiectul nostru va avea răsunet așa cum a avut în tot județul și în celelalte județe. Mulțumim! La eveniment a fost prezent și folcloristul George Sârbu, care a fost cooptat de la început, însă nu a putut participa la campanie din cauza unei intervenții chirurgicale pe care a suferit-o chiar în săptămâna în care s-au desfășurat cele 10 întâlniri. Foarte frumoasă și folositoare această activitate, dar este o continuare la poporul nostru și mai ales în Bucovina, județului Suceava, de a promova în rândul copiilor tradiția sfântă, binecuvântată de Dumnezeu. Este cea mai curată și sinceră artă a poporului nostru și sigur și la celelalte popoare tradiția nu vine de ieri, nici de alaltă ieri, vine de milenii. Premiera a fost precedată de un spectacol artistic de zile mari, susținut de artiști consacrați precum Leonard Zamă, Costine Leonte, Alexandru Havriluc, Constantin Mândrișteanu, cărora li s-au alăturat tinerii interpreți, Angelica Flutur, Alexandru Brădețan, Andra Matei, Grigore German și Valentin Bertea.
La spectacol au participat și membrii ansamblului artistic Ciprian Porumbescu din Suceava. Totodată au evoluat pe scenă și două formații folclorice din localitățile incluse în prima ediție a proiectului 10 pentru folclor. Este vorba despre grupul folcloric DOR de la Moara, coordonat de către profesorul Constantin Irimia, și formația de jocuri populare pe generații Berchișești, coordonată de către profesoara Senorica Pădure. Gala 10 pentru folclor a fost realizată cu sprijinul primăriei și al Consiliului Municipiului Suceava. Sunt un iubitor de folclor. Cred că folclorul este o comoară a românilor, este o comoară, dacă vreți, pentru noi aici în Bucovina. Așa cum se știe, în ultima perioadă am avut niște evenimente culturale în Suceava, printre care și Festivalul Mondial de Film Amator, și au fost foarte multe momente folclorice pe care le-au gustat efectiv cei care vin din afară. Vă doresc mult succes și să facem și o nouă ediție, iar primăria municipiului Suceava, eu personal, voi fi mereu alături de dumneavoastră, alături de folclor. Mulțumesc! Proiectul 10 pentru folclor a fost inițiat în luna februarie acestui an de către Mihaela Bârsan, realizatorul emisiunii folclorice Izvoare, și i s-au alăturat președintele Alianței Sindicatelor din Învățământ Suceava, profesorul Gianni Leonte, poliinstrumentistul Leonard Zamă, maestrul coregraf Costinel Leonte, trompetistul Constantin Mândrișteanu, interpreții de muzică populară Angelica Fluturi și Alexandru Brădățan, inspectorul școlar Loredana Ceică și fostul manager al Centrului Cultural Bucovina, Viorel Varvaroi. 10 pentru folclor a fost organizat de către Televiziunea Regională Intermedia și Alianța Sindicatelor din Învățământ Suceava, în parteneriat cu Inspectoratul Școlar Județean Suceava, Consiliul Județean Suceava și cele 10 primării, în care au avut loc primele întâlniri în cadrul acestei campanii. Miercuri, 14 septembrie, începând cu ora 15, în cadrul emisiunii Izvoare, difuzate de postul regional de televiziune Intermedia, veți putea urmări prima parte a galei 10 pentru folclor.